Bună seara și bine ați venit! Deschidem serviciul divin în această după-amiază cu cântarea Se așterne frumos peste suflet, 528. Să ne rugăm. Tatăl nostru pe care ești în ceruri, îți mulțumim pentru ziua aceasta de sabat și pentru ziua de odihnă care ne-ai dat-o. Îți mulțumim, Doamne, că am putut să ne adunăm împreună, să avem părtășie cu frații și surorile, Doamne. Amin. Îți mulțumim, Doamne, pentru fratele pastor. Te rog frumos ca să-l binecuvintezi și ca să luăm, Doamne, ce spune la inimă și pentru săptămâna aceasta. Amin. Pentru săptămâna aceasta te rog frumos ca să ne ghidezi și să fii cu fiecare în parte, cu problemele care are și te rog frumos să ajuți, Doamne. Amin. În numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Slavei necuprins, își va
Bună seara și bine ați revenit la adunare, la începutul unei noi săptămâni. Este privilegiul meu să vă introduc pe unul dintre cei mai noi prieteni ai mei. I call you a friend of mine. Yes, Simon, you're my friend, too. Fratele Jim Burr a fost la noi la o evangelizare în Fresno și a prezentat înaintea fiecarei seri, înainte de începutul evangelizării, despre stele și despre astronomie. Și a vorbit toată săptămâna trecută la vecinii dumneavoastră, la LLBN, și aflând că este în zonă, l-am invitat și am zis, păi dacă sunteți aici, de ce nu veniți la biserică? Că se întâmplă și eu să fiu acolo la Biserica Românească, și a acceptat să vină. Eu cred că voți fi binecuvântați. Dar mai întâi să îl prezint. How old are you, brother Jim? Câți ani ai? In a few weeks, I will be 81. În câteva săptămâni, 81 de ani. 81 de ani. And tonight you'll speak to us about astronomy and stars. Deci în seara aceasta ne vei vorbi despre stele și astronomie. Orion. When did you get into the whole thing? Când te-ai apucat de treaba asta? When I was a little kid, about 8 years old, Când aveam vreo 8 ani, eram un băiețel, a man came to camp meeting and showed these wonderful pictures of un the om a heavens. venit la camp meeting și ne-a arătat aceste poze cu stele. That was what got my interest. Atunci a fost pentru prima dată când am început să fiu interesat. And many years later, I started building telescopes. Mai ani după aceea am început să construiesc telescoape. And it turned out that everybody liked my telescopes, including NASA. Și se întâmplă că mai toată lumea le-a plăcut telescoapele mele, inclusiv cei de la NASA. And we built 2 for NASA for the Mars Science Lab. Și am construit 2 telescoape pentru NASA, pentru unul dintre laboratoarele lor. And some really big, one of them is on a trailer. It's a 4-wheel trailer, a really, really big Deci telescope. sunt telescope mari, unul dintre ele ai nevoie de o remorcă, de un trailer ca să-l poți să-l transporti. And I'm semi-retiring now, but have my ministry and still build a few Și eu telescopes. sunt pe jumătate pensionat, dar am misiunea mea, my ministry. But I know that you've got into the whole thing when you were about 45. Yeah. Deci mi-aduc aminte că în povestirea noastră mi-a spus că el s-a apucat de astronomie, de fapt, când avea 45 de ani. What have you been doing before that? I was running a repair business, television L-am repair întrebat, business. dar înainte de asta ce ați făcut? Și se ocupa avea un business de reparat televizioare și aparate electronice. And working in satellite industry. Și satelite și sistemul acesta. I don't want to take any more of your No, time, okay. and we just jump into the topic. Okay. Am zis că vom începe deja să începem. Cineva din spatele adunării spune, nu mă auziți pe mine sau pe fratele? Nu mă auziți pe mine? Deci, da, îmi pare rău pentru sora mai în vârstă care a ridicat această obiecțiune. Este soția mea. This is my third church today. My wife raised an objection that she couldn't hear me, and I apologize for the old lady in the back of the church that she couldn't hear that. Okay, say that again. This is my third church today. Aceasta este a treia biserică la care am fost astăzi. So we may skip over a couple of slides. I didn't have time to go back and make some changes. Așa că am să mai sar peste unele dintre diapozitive pentru că n-am avut timp să le organizez pe toate. Because at Eagle Rock we were doing Pathfinder stuff. Okay. În altă localitate unde a fost... We're looking at a beautiful picture of Orion. Deci ne uităm la we don't see it on the screen. Oh, we see it. Da. Deci în curând sperăm să apară și pe ecran o minunată poză a There it is. constelației Orion. Probably need to put some lights down. Yes. Yeah. Yeah. More lights down. More lights down. Yeah. Can have even more lights down. This is Orion, and this is really true color. This is constelația Orion și aceasta este culoarea adevărată. People often ask, is the color real? De multe ori oamenii pun întrebarea, este culoarea reală pe care o vedeți? This is the biggest telescope we've ever built. It's up in New York. Acesta este telescopul cel mai mare pe care noi l-am construit. And I invented some binocular telescopes. Și am inventat aceste telescoape în formă de binoclu. You look down into it, you have a telescope on each side of your head. Deci în timp ce te uiți în jos, de fapt ai un telescop de fiecare parte a capului tău. My wife and I are going to Haiti in 2 weeks. This is how it looked after the earthquake. În 2 săptămâni voi merge eu și soția mea în Haiti și așa arată țara datorită cutremurului. And they're eating mud cookies in Haiti. Și The ei poor people. mănâncă prăjituri din
din Maybe lut. they take mud and clay and they put vegetable oil and salt with it. Ei iau bucăți de clei și pun în ele buruieni și ceva ulei și le mănâncă. This is the poorest people of Haiti. Acestea sunt cei mai săraci oameni din This man has started an orphanage, has 63 kids in orphanage. Acest om a pornit un orfelinat, are 63 de copii în He's orfelinat. 60 years old. Are 60 de ani. He has an academy with 700 people Are o coming in. academie cu 700 de copii. One man in 10 years Un om a făcut toată treaba asta în 10 ani. has built this wonderful academy. A construit această minunată academie. And you can see the building there. It's now 3 stories. That's a 2-story picture. Este de fapt o clădire cu 2 etaje. And he's done a wonderful job of building this. A And făcut o lucrare foarte bună. it's Feed My Lambs ministry out of Bermuda. His office in Bermuda. He lives in Denver. Deci el locuiește în Denver, dar biroul lui este în Bermuda și lucrarea se cheamă Paște Mielușei mei. And so in 2 weeks, my wife and I are going to Haiti with him. În 2 săptămâni mergem în Haiti. Do some astronomy there, and I've already built him a telescope for the academy. El a construit deja, fratele a construit deja pentru ei un telescop pentru academia lor. A couple of pictures for the young people. Did you ever look at a cloud that looked like a teddy bear? V-ați uitat vreodată la nori care arată ca de fapt Or a horse? un cal sau un ursuleț Or a big bird? sau o pasăre mare? Looking through telescopes, we see things look like a porpoise. Here's the porpoise galaxy. Aceasta este una dintre galaxii, nu știu dacă se cheamă Delfinul. Here's the tadpole galaxy. Aceasta este galaxia Mormoloc. And somebody tried to get Tiger Woods getting a hole in one. Here's a hole in one on the moon. Tiger Woods a încercat să arunce și el o bilă, știți, la golf, dar aceasta este de fapt cum arată un crater pe lună. And here's a couple of mice, but here's the mice galaxies. Aceasta este galaxia șoarecelui. Eu nu sunt familiar cu numele galaxiilor. Vă rog să mă iertați, notele mele la astronomie sunt 0. Că nu... The Michigan Conference asked me to come up and help them teach little kids, adventurers, astronomy. Din conferința Michigan a rugat pe fratele Burr să meargă să învețe pe copii noțiuni elementare de And so we astronomie. did 275 pictures. And what I asked them to do, we sent them videos to each club. And Bill, you go home and look about, next time, tell us about the mice galaxies. And they assign these pictures to different kids so they can come back and we can learn astronomy from what they're doing on the internet. Deci copiilor li s-au dat vreo 275 de poze la care ei să se uite și după aceea să fie în stare să identifice aceste galaxii diferite. There's a guitar nebula. Aceasta este nebula Chitara, There's a Chevy Nova. este un Chevy, Nova. Here's a supernova. aceasta este supernova, And here's a supernova in the sky. aceasta este de fapt o galaxie denumită supernova. And we're going to head to a different direction now. Să ne deplasăm într-o altă direcție a discursului nostru. The Bible tells us the New Jerusalem is have I got too much down here? Yeah, The New Jerusalem for him. is the city of light. No need of sun there. Biblia spune că, sper că eu sunt de vină, deci Biblia spune că orașul Noului Ierusalim va fi orașul luminii, pentru nu este soare acolo, nu este... I believe that's a real city. I really believe it's there. Eu cred că Noul Ierusalim este un oraș adevărat. What would happen if we pointed our telescope at the New Jerusalem? Would God have to cover that up with a thick cloud? Ce s-ar întâmpla dacă noi ne-am uitat printr-un telescop? Ar trebui oare ca Dumnezeu să acopere întregul oraș cu un Because in the Old nor? Testament, the Lord said to Moses, "Lo, I come to thee in a thick cloud." În vechime, Biblia spune că Domnul a zis, iată vin la tine învăluit într-un nor. And the Lord said to Moses, I'm going to come to you in a dense cloud. And Mount Sinai was covered with smoke. The smoke billowed up like a smoke from a furnace. Deci atunci când Domnul a vorbit lui Moise, a spus, iată că vin la tine într-un nor întunecos, muntele Sinai era acoperit în fum și stâlpi de fum se ridicau ca dintr-un furnal. I've discovered a cloud that is so big, I think it may be covering up the light from the New Jerusalem. We'll see what you think. Deci am descoperit un nor care eu cred că de fapt acopere Noul Ierusalim sau învăluiește Noul Ierusalim ca să nu-l putem vedea. There's another scripture talking about God coming in a thick cloud of darkness. Există un alt paragraf care ne vorbește despre faptul că Domnul vine într-un nor. Now we're going to look at Orion, and Orion is a constellation. You could make a stick figure like a man, a shoulders, belt,
Deci, constelația Orion arată ca un om, de fapt, are cele trei stele care le vedeți la Burr sunt, de fapt, numite cureaua, sau centura Orionului este ca un om care, de fapt, ține un arc, dacă observați. So we have 88 constellations, but they're just stars that you could make like a Big Dipper, you could make a figure around. That's a constellation, just some stars that you could make a stick figure around. O constelație este, de fapt, o aglomerare de stele și... da. We're going to look at the Horsehead Nebula right below the belt star of Orion and the Great Nebula, which is down a little lower here. Deci, o să ne uităm la constelația Calului, care este undeva în zona aceea. And so here the Hubble looks in on the zoomed in on the Horsehead. Telescopul Hubble se concentrează asupra acestei constelații. This is so big we could put 100 of our suns with all of the planets would fit across here. Deci, unde vedem noi norul acela, putem pune 100 de sori cu toate stelele de împrejur, doar în spațiul acela. Now this is huge. The Hubble zoomed in even closer. Și telescopul Hubble s-a apropiat și mai mult. Now the next picture we're going to zoom back so far you won't even the horse is hit there but you won't be able to see it. Și dacă pătrundem chiar mai mult în norul acesta, nu-l mai vezi. Can anybody see the horse head there? It's there. Here it is, right here. Ne-am îndepărtat și mai mult de constelația aceasta și capul Calului, cum ar fi, este încă acolo, dar noi suntem așa de departe de el. Îl vedeți tocmai acolo undeva. Now look at the light coming out from behind this thick cloud. Deci lumina vine din... Say that again, please. Would you mind saying that again? Oh, the light, see the arrows where the light comes out from behind the cloud? Deci puteți observa că lumina radiază din spatele acestui nor care este acolo. E un nor acolo. And it's really interesting what astronomers are saying about this. Și foarte interesant ceea ce astronomii spun despre aceasta. It's called Bernard's Loop, discovered by E.E. Bernard. Se numește Bernard's Loop. It's a loop. Cercul lui Bernard. And if you pentru că a fost descoperit de el. You could go home and Google this, what they're saying about Bernard's Loop. Look at what the astronomers are saying. Deci dacă mergeți acasă și veți căuta dumneavoastră cu Google, veți vedea ce spun astronomii. They say the dark clouds of dust which are simply blocking the light from whatever is behind it. Ei spun acest mare nor de dust, de praf care este acolo, pur și simplu blochează lumina a ceva care este în spatele lui. The astronomers don't know what's back there, but they say there must be something bright. Deci astronomii se uită la constelația Orion și îi spun, este ceva acolo, dar noi nu știm ce este în spate, trebuie să fie ceva foarte strălucitor. Do you think maybe? Credeți dumneavoastră că ar putea fi orașul Sfânt sau Noul Ierusalim? E posibil? Now something very interesting is right on the equator, where every eye could see it. Ceva foarte interesant este chiar la ecuator. We can't see the things like in Australia they see the Southern Cross. We can't see that. Deci în Australia ei nu pot să vadă crucea sudului. Ce am zis? Southern Cross. There's a cross in the sky, the Southern Cross. We can't see. Dar noi nu putem să vedem steaua sudului sau crucea sudului. And Australians can't see the Big Dipper and things like that. Iar cei din Australia nu pot să vadă But at the equator, everybody on Earth could see the equator. The equator. Everybody can see where this is at, right on the equator. Deci cei care se află la ecuator, ei pot să vadă în ambele direcții. And here's the scripture in Matthew 24. You can just translate from the screen, maybe. Deci, la ecuator, adică în Matei 24 spune, așa cum fulgerul vine de la răsărit și se vede până la apus, așa va fi și venirea Fiului Omului. And so this cloud is so big, this dark cloud is so big, you wouldn't believe it. Deci, acest nor care se află acolo în această constelație Orion este așa de mare încât nu ne putem da seama. Now my mother just passed away at 104 years. Mama mea a murit la vârsta de 104 ani. If she drove every day of her life for 1,000 years, dacă ea ar fi continuat să conducă mașina ei pentru 1000 de ani, could she drive across that cloud? Ar putea oare să conducă să treacă toată dimensiunea aceasta? She could only get across this little green light in 1,000 years of, in 104 years doing 1,000 miles every day.
Deci dacă ea ar fi condus 1000 de ani, n-ar fi putut să conducă decât cât era punctul acela verde. If you were going to drive across that with your car at 1,000 miles a day, would take 1,000 sextillion years. Deci dacă ați conduce o mașină pe toată perioada aceasta, pe toată lungimea acestei elipse, pentru 1000 de mile pe zi, ar lua cifra aceea foarte lungă pe care o vedeți pe ecran. So it's kind of fun to think maybe that could be the place. This is the beautiful Orion nebula. Aceasta este constelația Orion, minunată, așa cum o vedeți într-o fotografie de aproape. Now the first picture of Orion was taken in 1880. Prima fotografie a constelației Orion a fost luată în 1880. By 1883, the cameras in the film had really improved, and here's a picture from 1883. În 1883, aceasta era o fotografie care s-a luat și făcuseră evidente progrese. And I think it was in probably the cover of a newspaper, and everybody in town was saying, "Wow, did you see what the astronomers did today?" Probabil că a fost pe prima pagină a ziarului și toate ziceau, "Oh, ai văzut în ziar această poză fantastică." And if the whole city was talking about how great this was, and God had shown Ellen White something like this, deci, în timp ce tot orașul vorbea despre poza aceea pe care ați văzut înainte, iar sorei White, Dumnezeu a arătat constelația Orion din acea fotografie the people color. of the city are talking about this, Oamenii din sat, din oraș vorbesc despre poza asta, but God had shown her something like this. iar sorei White, Elenei White, în aceeași perioadă i-a arătat această poză. What would you say? She says, "Oh, for language. I wish I had language." Atunci Ellen White ar spune, dar aș putea să exprim ceea ce văd în cuvinte. Oh, for language to express the glory of the bright world to come. Dacă cuvintele mele ar putea să exprime strălucirea lumii care va veni. You can just read it off the screen, I think. Eu doresc să fiu acolo și să privesc pe prea iubitul meu Iisus, care și-a dat viața pentru mine și pentru ca să fiu transformată în imaginea glorioasă a sa. Am rugat pe îngerul meu care mă însoțea să mă lase să rămân în acel loc. N-am putut să tolerez gândul că va trebui să mă întorc în această lume întunecată din nou. And she goes on. Și apoi ea continuă. Atunci, acest întuneric care acoperă mintea și ochii noștri se va îndepărta. Când privim gloria cerului și când și când ne uităm la gloria cerului printr-un telescop, atunci pata păcatului este îndepărtată de la noi și întregul cer și întregul pământ va apare în frumusețea destinată de Dumnezeu. Okay, I thought it'd be a little save time for you just to read it. Ce câmp minunat de studiu se va deschide înaintea noastră. This is a cluster of we call them globule clusters of stars. Aceasta este un conglomerat de stele. The Milky Way galaxy is much like a hurricane. If you see a hurricane on the Weather Channel, Galaxia Calea Lactei arată mai mult așa ca uragan, un vârtej, da, un vârtej. We have maybe 200 billion stars going around just like a Închipuiți-vă 200 hurricane. de bilioane de stele care They just spin around. toate se învârt în același timp. But when we look at our galaxy, every once in a while we see a bunch of stars. We call them a glob, like a million stars. Și uneori când te uiți la această galaxie a noastră, vezi o conglomerare de stele, undeva noi le numim, And we have over 100 of those. cred că se cheamă globul, nu știu, termenii de astronomie nu există în vocabularul meu în limba română. This, we believe, they tell us they think this is the biggest 10 million stars. Deci, această aglomerare de stele care are probabil vreo 10 milioane de stele. And so when we look around the galaxy, we see one here and one over there. Și atunci and când ne one over uităm there. la galaxia noastră, vezi o asemenea aglomerare de stele, una acolo, alta dincolo. Now we put a $125 million camera on the Hubble, the new color camera. Here's the picture they Deci got. This is the old picture. Aceasta este poza cea veche, dar am pus o cameră pe telescopul Hubble
de vreo 125 de milioane de dolari, parcă a zis, și atunci când această cameră a luat poze din univers, așa arată de fapt poza precedentă. You know, we're seeing a picture 10 times better than what you're seeing. Would it be possible to put these lights down, or is that part of the... Are we recording this? Ideea este că acolo pe screen-ul acela Look back here, culorile folks. sunt Look at these. mult mai screens. pe cele două Is that televizoare fantastic? I pe mean- care noi le vedem, culorile sunt mult mai vii, mult mai bright decât ceea ce vedeți dumneavoastră pe aici. Are they real colors? What? Is Are those, this the- yes, yes. The reds are cooler stars, and the yellow stars are cooler. The blues and the whites are hotter stars. Deci am întrebat dacă aceste culori pe care eu le văd pe ecranul acela, care sunt un roșu foarte aprins, un albastru foarte viu, dacă sunt culorile reale. Și el spune că da, acestea sunt culorile reale, pe care le văd ei atunci când se uită prin anumite telescoape. I was attending a lecture on gravity from a professor from the university. Sorry, did you attend the lecture? I attended a lecture on gravity. A fost la o clasă despre gravitație la una dintre universități. And this professor said, well, to illustrate, pretend this is Jupiter, my hand is the sun, this is gravity. Deci, și profesorul explica, Sun. partea stângă, ceea ce vedeți, este planeta Jupiter, în partea dreaptă este Soarele, iar legătura dintre ele este gravitația. Now watch my hand wobble when Jupiter goes around, this is the sun. Deci, uitați-vă la mâna mea care se mișcă și ea în timp ce Jupiter se rotește. Jupiter moves the sun a 500,000 miles off center. În acest joc al gravitației, deci gravitația lui Jupiter mută de fapt Soarele, how much? 500,000 miles. O jumătate de milion, o jumătate de milion într-o parte și într-alta. You notice when fathers have little babies, they spin their babies in a circle. When they get to be teenagers, they spin us. Right? Dacă am înțeles eu, când copiii sunt mici, noi îi învârtim pe ei, când ei cresc și se fac puternici, apoi ei ne învârt pe noi. And so we have Jupiter going around the sun every 10 years, but Saturn going around every 29 years. And so it together will move the sun 1,000,000 miles. Deci, Jupiter și cu Saturn, atunci când gravitează în jurul Soarelui, mută Soarele 1,000,000 miles. 1.000.000 de mile într-o parte și într-alta. When they're on opposite sides, Jupiter and Saturn here, the sun comes right back where you'd expect it, but otherwise, when they get on one side, then they'll move it about 1,000,000 miles. Deci când Jupiter este de o parte, Saturn este de alta, atunci Soarele se află în mijloc unde ar trebui să fie, dar când amândouă planetele sunt de o parte, atunci Soarele cunoaște o deplasare de 1.000.000 de mile. And so, That must be in the winter time. as our sun goes around the galaxy, you would expect it moving like this through the galaxy. Deci noi ne așteptăm ca Soarele să se mute în felul acesta prin galaxie, But if Jupiter happens to be going around like if Jupiter's going around like this, dar atunci când Jupiter se rotește în jurul Soarelui, you're going to see our sun move a 500,000 miles every 10 years. deci în felul acesta noi vedem Soarele, în timp ce Jupiter se rotește în jurul Soarelui, atunci vedem Soarele deplasându-se de pe orbită, am putea spune, cu 1.500.000 sus și în jos. So we call this a sine wave. Jupiter's going to move the sun like this as it goes at 45,000 miles an hour around the galaxy. Deci, în timp ce Soarele, mă amețește și pe mine, dar în timp ce Soarele se mișcă cu 45.000 de mile, So we have a sine wave from Jupiter. Okay, you with me? deci, lucrul principal este că Soarele nu se mișcă așa cum ne închipuim noi într-o foarte regulat, ci de fapt Soarele se mișcă up and down într-o mișcare sinusoidală. Every 29 years Saturn goes around, so Saturn's going to move this sine wave from Jupiter. Every 29 years Saturn's going to do this. Dar apoi vine Saturn care se învârte în jurul Soarelui și asta schimbă traiectoria Soarelui. Dar sper să fie foarte clar ceea ce vă explicăm. And so Jupiter, I need a crayon here. And so we see the sine wave of Jupiter, but Mercury goes around every 88 days. Deci, Mercur se rotește în jurul Soarelui 88 de zile. Adică anul pe Mercur trebuie să fie 88 de zile pe an. So Mercury is going to have it's going to move the sun 200 miles like this with another sine wave superimposed on that sine wave. Then,
Saturn? Did you say Saturn moves it? Mercury does every 88 days. Yes. Venus is 254 days. Earth is every 365 days. Oh, all right. So what I'm getting at is we have this sine wave from Jupiter and one from Saturn, but we've got all these little sine waves from Mercury, Venus, Earth, and Mars, and so the sun is just doing this. Deci, cu alte cuvinte, fiecare planetă care gravitează în jurul Soarelui afectează felul în care Soarele evoluează în univers și face tot felul de mișcări. And what this professor said, when you have three, like Jupiter, Saturn, and the Sun, that are different masses. Și ce acest profesor spunea, când ai aceste planete, fiecare dintre ele cu mase diferite, și anume Soarele, Saturn și Jupiter. This professor said that nobody can give you a formula for the center of the rotation of the Sun. It can't be done. Și a spus, nimeni nu poate să creeze o formulă matematică care să descrie, de fapt, această mișcare a acestor planete. And I emailed him before, and I said, before I repeat this in public, did I hear you correctly? Și fratele Jim a spus, înainte ca să te citez în public, am înțeles cu adevărat ce vrei să spui? He says, go to Wikipedia, three-body problem, where you have three planets, different masses. Și el a spus, du-te la Wikipedia și verifică acest concept, three-body problem. Three-body problem, yeah. Three-planet problem. Problema legată de trei corpuri cerești. He says, even Albert Einstein cannot write a formula for three. Și nici măcar Einstein, cât era de deștept, n-a putut să creeze o formulă pentru trei planete. He says, go to Wikipedia, three-body problem, look it up. Du-te la Wikipedia și verifică acel concept. What blew me away is that we have 200 billion stars in the Milky Way. They're all moving. God's got it all figured out, and Einstein can't write a formula for three. Deci ceea ce m-a făcut pe mine să pur și simplu să-mi pierd mintea este că nici măcar Einstein, pe cât a fost de deștept, n-a fost în stare să creeze o formulă matematică pentru trei planete, în timp ce în întreaga galaxie Milky Way noi avem milioane de planete. Și cu toate acestea Dumnezeu face ca toate să se miște într-o ordine desăvârșită. I have on my computer a video, Hubble made a video of these stars moving over the next 10,000 years. They recorded it, made a 4-year recording, watched them for 4 years. They made a video, but it's on my computer and I didn't get here early enough to plug it in. Dânsul are pe computer Hubble au creat un video cu privire la mișcarea acestor planete, presupun. The planets in our galaxy? The planets in our galaxy, or which ones? The stars. Hubble zoomed in on all of these stars and watched them for 4 years, and then they make a video clip. I have it. Deci, Hubble telescopul a făcut un videoclip, au filmat planetele pentru 4 years? For 4 years. And just after 4 years, they'll show you how they will move. Deci, pe parcursul acestor 4 ani de zile au filmat planetele și au făcut un video ca să vezi cum aceste planete se mișcă în univers. Da, fără să se lovească unele de altele, presupun. Okay. Yeah. Well, I have to say something of myself. The Hubble telescope made this picture. Telescopul Hubble a făcut această fotografie. Like you looking through a straw. Așa cum te-ai uitat printr-un pai. And the Hubble looked in the north. Și cei de la Hubble s-au uitat către nord. And we look at the south, we're like a hurricane, in the center of a hurricane. We're looking at all these stars. We can't see what's behind the center of our Milky Way galaxy. Say that again, please. Okay. We look at the north because we're looking outside of the galaxy. If we look to the south, we're looking to the center of our... Deci, din poziția în care planeta Pământ se uită, dacă noi ne uităm către nord, pentru că în direcția aceea putem vedea, dacă ne uităm către sud, noi nu putem vedea. And so the Hubble looked in the north so it could look out of the galaxy and get. Deci s-a uitat către exteriorul galaxiei, către nord. And the Hubble looks like you looking through a straw. Ei s-au uitat ca și când te-ai uitat printr-un pai. And this picture was a time exposure. The camera was open for 84 hours. Și această fotografie a fost luată pe perioada de 84 de ore. And on the screen we have about 20,000 galaxies. Și în această fotografie avem vreo 20.000 de galaxii. Now, if you were going to take a picture of the whole sky through a straw, how many pictures would you have to take? Deci dacă ar trebui să iei o fotografii prin acel pai, câte fotografii ar trebui să ai ca să acoperi întregul cer? It take about 27 million pictures to get the whole sky. Ar trebui să iei vreo 27 de milioane de poze ca să poți acoperi întregul cer vizibil.
So if each picture is 20,000 galaxies, you see how big God is. Fiecare fotografie are 20 de mii de galaxii. Ne putem da seama cât de mare este cerul. And so it looked in the north, and the Bible had that right too, because the Bible says God hangs the north over the empty space. Deci noi ne uităm către nord și Biblia este întrătățită când spune că Dumnezeu atârnă miază noaptea pe nimic. Pe nimic. So, Octavian, what are you going to do when you get to heaven? Octavian, ce o să faci când te duci în cer? I'm gonna go with you to get some astronomy. Here's what God could say. Octavian, what I want you to do is I'm going to assign you your speck of the universe. You're going to be responsible for all the galaxies you can see through here. Și o să zic, Octavian, uite, ție îți dau toate galaxiile astea să le studiezi, toate aceste galaxii pe care tu le poți vedea, cât poți tu vedea printr-un pai. And so the Lord could say, Octavian, what I want you to do is go out there and let's just go to one. You see 20,000 there? Let's just put one on the screen. Okay? Și Dumnezeu va zice, uite, te uiți din acele 20.000 de galaxii, uite, hai să alegem una. There's one galaxy now. O galaxie, hai să luăm din cele 20.000, am luat una. The Lord says, what I want you to do is go out and check out every star on the screen, but you have to only go for 6 days. You got to come back because the Bible says from one Sabbath to another, shall all flesh come to worship deci before me. te duci și te ocupi de toate stelele care sunt într-o galaxie, dar ai numai 6 zile la dispoziție pentru că în sabat trebuie să vii înapoi. Now you're going to get a lot of frequent air miles. O să ai o mulțime de mile gratuite, da, de traveling. Because you're going to have to come worship the Lord every week, and you come back at the speed of light, or the twinkling of an eye, or the speed of thought. Not the speed of light, faster than speed of light. It's got to be right now. Viteza de circulație va fi mai repede decât viteza luminii, va fi viteza gândului. So how long would it take you to cover the stars on the screen? How long would it take you to visit 6 days for each star? Deci cât îmi va trebui mie ca să vizitez toate stelele dintr-o constelație, dintr-o galaxie, 6 zile pentru fiecare din ele? 14,737 years. O să-mi ia peste 14 milioane de ani. Do you have billion in Miliarde, mulțumesc. Do you have billions in Romania? Yeah, they have a word. When I was Russia, I've been all over Russia in 20 cities of Russia, and when I go to Russia, I always say 1,000 million, and rather than billions and trillions. Deci, m-a întrebat dacă noi avem cuvinte în limba română pentru billions și cuvântul este miliarde, da, pe care și eu l-am uitat. There's a famous science fiction writer. Este un renumit scriitor de science fiction. Asimov. He doesn't believe in God. Care nu crede în Dumnezeu. He says, so I don't believe in the afterlife, therefore do not worry about the tortures of hell or even worse, the boredom of heaven. Și el spune, nu trebuie să te frămânți cu privire la torturile din iad și nici de plictiseala pe care o va avea în ceruri. You think you're going to get bored in heaven? Credeți că vă veți plictisi în ceruri? Look at what the angel told Ellen White. Uitați ceea ce îngerul a spus sorei White. If you're faithful, you and the 144,000 shall have the privilege of visiting all the worlds and viewing the handiwork of God. Dacă vei fi credincioasă, tu și cu cei 144.000 veți avea privilegiul de a vizita toate acele lumi și de a observa lucrarea mâinilor lui Dumnezeu. If you're faithful, dacă vei fi credincios, voi putea să vizitezi tot. The Kepler Space Telescope tells us that they believe there are 20 billion planets in Milky Way galaxy. Deci, oamenii de știință au estimat că s-ar putea să existe 20 de miliarde, 20 de miliarde de stele asemănătoare planetei Pământ în galaxia noastră. Eye has not seen, ear has not heard the things that God has prepared for them that love Him. Lucrurile pe care ochiul le-a văzut, urechea nu le-a auzit, sunt cele pe care Domnul le-a pregătit. Another beautiful galaxy. Această poză a galaxiei noastre. You want to just translate that from the screen there? Should I read it? Yeah. Deci, o lume după alta oferă închinare divină Domnului, presupun că Him este Domnului. And heaven and all the universe would have been just as happy. Is it easy for me to read it? Yeah, you can read it. I try to understand the meaning. I need to read the whole passage.
But go ahead, you can read it. Read it? Okay. He has worlds upon worlds that give him divine honor. Deci el a avut și alte lumi după lumi care să-l onoreze pe el, pe Dumnezeu. And then heaven and all the universe would be just as happy Și cerul și întregul univers ar fi putut să fie la fel de bine fericite if he had left this world to perish. dacă el ar fi lăsat această lume să se prăpădească. But so great was his love for the fallen race Dar așa de mare a fost iubirea sa pentru această lume căzută, that he gave his dear son to die încât el a dat pe Fiul Său prea iubit să moară pentru that they noi, might be redeemed from eternal death. pentru ca ei să poată fi răscumpărați din moartea eternă. Human language is inadequate to describe the reward of the righteous. Limbajul omenesc este incapabil să descrie răsplata celor credincioși. It will be known only to those who behold it. Va fi cunoscută doar de aceia care vor ajunge să o privească. No finite man can comprehend the glory of the paradise of God. Nicio minte infinită nu poate să înțeleagă, să perceapă gloria paradisului lui Dumnezeu. We're going to head in a different direction in the last 8 minutes. Și acum, pentru următoarele minute, într-o altă direcție. I travel a lot, I fly a lot all over, and I always pray before I get on the plane, Lord, is there somebody you want me to talk to? Deci eu călătoresc foarte mult și uneori mă rog ca Domnul să mă ajute să vorbesc cu cineva în timp ce zbor cu avionul. And a couple months ago, I was getting on a plane out of Seattle. Și acum câteva luni mă coboram din avion în Seattle. Yeah, Seattle. And I'm working on my sermon on my computer. El s-a urcat în avion și lucra la computer la una dintre predicile And dumneavoastră. the man next to me says, "You must be doing a seminar. What's your seminar on?" Iar cineva care stătea lângă dumneavoastră zis, se pare că lucrezi la un seminar. Ce fel de seminar este acesta? And I said, "Well, it's on astronomy in the Bible." Este astronomie și Biblie. And he is a science professor, teaches high school science. Și el este un profesor de știință la liceu. And I said, "Do you believe in God?" And he goes, Și fratele Jim l-a întrebat, tu crezi în Dumnezeu? Și el zice, And I said, "I want to show you the last galaxy." Aș vrea să-ți arăt. He got a 3-hour lecture. It's over 3 hours to Denver. Deci el a avut He got a seminar on astronomy from a biblical perspective. Deci pentru 3 ore a avut un seminar despre astronomie dintr-o perspectivă biblică pentru 3 ore cât a He durat teaches călătoria. astronomy, so he was interested. El, printre altele, predă și astronomie, deci a fost And I interesant. said, "You see this last galaxy, that little red dot there? Tu vezi această ultimă galaxie, acolo unde este punctul la roșu. That's 13 billion light years away. Can you comprehend that?" Este la depărtarea de 13 miliarde de ani lumină. Poți să înțelegi ce înseamnă asta? A light year is 6 billion miles. Can you comprehend that? A light year is 6 billion. Un an este 6 miliarde de ani lumină. Poți să înțelegi lucrul acesta. Because I said the Bible says as high as the heavens are above the earth, that's how great God's mercy is. Biblia spune că atât cât este de înalt cerul sau de departe cerurile, He didn't think there was anything in the Bible that would apply to astronomy. deci el a crezut că în Biblie nu se găsește nimic care s-ar putea aplica la astronomie într-un fel sau And then I said, can you comprehend how far the east is from the west? poți tu să înțelegi cât de departe este răsăritul de apus. Because Psalms 103 says, as far as the east is from the west, that's how far He's removed our transgressions from Pentru us. că Psalmul 103 spune cât este departe răsăritul de apus, așa de departe îndepărtează El păcatele noastre de la noi. And so then I showed him a picture of a beach. Apoi am arătat How many sands? poza unei plaje. How many grains of sand do you think are on that beach? Câte fire de nisip credeți că sunt pe plajă? Because the Bible says, just like you cannot count the sands of the seashore, you can't count the stars of the heavens. Și pentru că în Biblie scrie așa cum nu poți să numeri, de fapt, firele de nisip de pe o plajă, tot așa nu poți să numeri stelele din ceruri. Before the telescope was invented, we knew there were about 6,000 stars visible with the naked eye. Înainte ca să fie inventat telescopul, noi am crezut că sunt vreo 6.000 de stele pe cer. Pentru că atât puteam să vedem. I have some fun with this. People in Jeremiah's day, Jeremiah, don't you keep up with science, Jeremiah? Put him in a mental institution. Our scientists have counted the stars. We know there's 6,000 stars. You say like sands of the seashore? Well, a zis ceva de Ieremia, de fapt.
Should I simplify that? Yes. Well, the point is that scientists today agree with Jeremiah. Deci, oamenii de știință de astăzi ei sunt de acord cu Ieremia. Jeremiah says 3,000 years ago you can't count the stars. Ieremia spunea, nu poți să numeri numărul stelelor. Scientists today say that if you took all the sand on all the beaches of earth, roughly equivalent to all the stars in the known universe. Și oamenii de știință au spus că dacă ai luat tot nisipul de pe plajele Pământului, probabil că echivalentul este același cu numărul stelelor. And so this gives you a little idea of what we were doing as I went through. It's a 3 hour. You're not have 3 hours tonight. I got 3 more minutes. Vă dați seama cam cum evolua discuția dintre mine și omul acesta pe parcursul acelor 3 ore cât am zburat împreună. This science teacher also got biology from a biblical perspective. Da, acest profesor de liceu nu numai că a primit o lecție de astronomie, ci și de biologie. I got to cut this in 2 minutes. And I said to him, "There's a pin here. There's a stick pin on the head right here." Deci el are un bold, îl numim noi, da? Un ac. I said, "Do you realize when you were conceived, you could sit on the head of that pin?" Deci dumneavoastră probabil că nu-l vedeți, dar aici pe acest carioca dumnealui se află de fapt un ac. Și el a spus atunci când ai fost creat, de fapt tu puteai să fii pus acolo pe vârful acelui ac. That's some of the stuff I showed him. Okay, well, I'm not finding the picture I was looking for here. Okay, I guess it's not there. And I said, "You realize that you could fit on the pin when you were conceived?" Deci îți dai seama că atunci când tu ai fost conceput, puteai să fii pus pe vârful unui ac. And that little cell could read your DNA. It may be 50 billion pages of letter codes. Deci, în celula aceea se află DNA-ul tău care ar fi putut să fie scris pe 50 de... How many? 50,000? At least 50,000 pages, yes, of letter codes. What's the number again? 50? 50.000 de pagini. How many pages? At least 50,000 pages. 50 million, excuse me, 50 million pages. 50 million pages. 50 million pages. Enough 50 de milioane de pagini. Enough to make a stack of books from here to the moon in your DNA. Deci doar acolo în DNA-ul tău se află această informație care And this cap la little cap cell- ar acoperi distanța între Pământ și Lună. When you were conceived, that could read those pages in 30 hours Deci ca să citești întregul cod genetic, lucrul acesta se petrece în 30 de ore. and copy it in 30 hours Și să-l copiezi în 30 de ore. before it gives it to the next cell. Pentru ca să fie împrumutat, să fie transmis la următoarea celulă. And our scientists sequenced the human genome. They sequenced it to understand our DNA. It took them 13 years for 6,000 it took thousands of scientists 13 years with 6,000 supercomputers, 13 years to read it, but your cell can do it in 30 hours. Deci, ceea ce o celulă face în 30 de ore, l-a luat oamenilor de știință 6.000 de computere pe 13 years? 13 ani? 13 years? Yeah. Deci 6.000 de computere pentru 13 ani ca să poată să decodifice, de fapt, codul genetic. Our time Pe is care o celulă, lucru pe care o celulă îl face în 30 de ore. Our time is up, but you get the idea of what we're doing. And with the translator, it doesn't. And because of the cover more than- translator, No, yes. you did okay. And they helped you too. Yeah, they helped me too, yes. Well, then, timpul nostru s-a consumat, dar aveți o idee cât de cât despre frumusețea și grandoarea lucrării lui Dumnezeu, atât în ceea ce privește cosmosul, cât și în ceea ce privește the microcosmos, cum îl numim, de nivelul celular. Any questions? Let's take 3 questions. How's that? Oh. Ce ziceți? 3 întrebări din sală, dacă are cineva o întrebare? I was asking him if there is any questions. Cineva are o întrebare? The question was, what did the professor He say? was blown away. He was totally when I told him that you know about this, he went like, "Man, I never thought about that. That's amazing, you know." And he Atunci said, când a explicat despre conceptul acesta cu codul genetic și cu ființa umană și cu reproducerea celulei în 30 de ore, a zis, niciodată nu m-am gândit la asta.
And I gave him a Bible study guide with 25 Bible lessons workbook. Și i-am dat un studiu biblic care are în el 25 de lesii biblice. And I gave him a DVD on Daniel 2. Și am dat un DVD cu profeția din Daniel capitolul 2. And I gave him 4 programs on astronomy in the Bible. Și i-am dat DVDs, 4 DVDs on astronomy. Și apoi încă 4 DVD cu astronomie din perspectivă biblică. And he said, "Can I bring my class up for a tour of your place?" Și a spus, pot să-mi aduc studenții ca să fac un tur la locul în care I lucrez. said, "Yes, we live in the mountains. We got a zip line." He says, "We'll be up there." Și am spus, noi locuim în munți pentru că fratele e din Colorado și avem o zip line, așa că veniți să ne vizitați. Thank you. Another question? Yes, I have a young. How many stars are in the Big Dipper? Câte stele sunt în... The Big Dipper, they have photographed 1 million galaxies in the bowl of the Big Dipper. But the stars of the Big Dipper, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, I guess 8 stars in the Big Dipper on the constellation. Deci, ai înțeles? Good. 8 stele sunt în constelație. Big Dipper is the Caru Mare? Caru Mare, ok. Ursa Mare, ok. I have 1, 2, 3. Let's say a quick question. Yes. With all of the evidence that we have right now with the DNA and other things in the constellation, why we still have the evolution passing on? I mean. Cu toate aceste dovezi științifice pe care le avem, cum se face că există evoluționiști? Because God interferes with their lifestyle. They cannot accept God. Deci, răspunsul este că dacă ar accepta pe Dumnezeu, ar trebui să accepte un Dumnezeu care interferează cu viața de fiecare zi. I recorded 22 programs in the building right over here this week. We recorded all week. Deci am we recordat demolished evolution. We so totally demolished evolution. Deci 22 de programe au înregistrat la LBN care demolează complet conceptul evoluționist. There was a question there. Yes. O întrebare acum. Do you think that God still creates? Pardon? Do you still that God continues the work of creation? Does the creation continue? If you look at Genesis 1 verse 2, it says, "Thus the heavens were finished." Deci, dacă ne uităm la Geneza capitolul 1 versetul 2, Biblia spune că și astfel cerurile, dar zice că s-au încheiat. And we do not see any new stars born. Și noi nu vedem alte stele care să apară, să fie create. We cannot show you a picture. We didn't have a star 50 years ago and now we have a star. We have never seen that. Deci el zice, n-am văzut o star care să nu fie existat acum 50 de ani, dar să o descoperim acum. Even though your National Geographic said this is a star birth era, stars are being born over here, you know. Deși în National Geographic mai vedeți asemenea But if you keep reading, they will tell you it takes 100 million years for a star to be born. Deci dacă continui să studiezi, ia 100.000 de eu sunt așa de confuz cu engleza și cu românească. And the telescope has only been around for 400 years. Deci telescopul n-a existat decât de vreo 400 de ani. So we can't show you any new stars. Noi nu putem să arătăm nicio stea nouă. Okay, good questions. I'd like to stay for another. Well, I would like to. We need to end. Yes, I'm done. All right, I know. We thank you so much for coming. Certainly. God bless. Deci, câți dintre dumneavoastră vreți să mulțumim fratelui Jim pentru că a fost cu noi în această seară? Frate Jim, I asked him how many of them did appreciate your visiting, please. Thank you. Praise the Lord. Praise Him. When would LBN going to put in the air what you have recorded with them? It's a new series, God's Universe. We were on 5 hours this week on every night. It'll be probably a few weeks before they get it edited. Deci o să ia câteva săptămâni până când o editează și Yeah, we did 22 shows. It should be on in another month or so. Probabil că într-o lună și ceva. Bine, vă mulțumim. Este 6:05 și dacă va fi cazul, va mai rămâne și pentru ceea ce am promis de dimineață, care este într-o altă dimensiune. Pentru a încheia programul nostru din această seară, am să vă invit să cântăm împreună cântarea de la numărul 551. Cântarea de la numărul 551 și cum eu nu cânt la pian, așteptăm pe cineva să ne ajute la pian.
Și să cântăm din ea prima strofă și corul, dacă are cor. A cuprins un dor de casă. Nu are cor? Atunci, prima și a treia strofă. Tată bun care ești în ceruri, prin credința în Domnul Iisus, venim înaintea Ta să-ți mulțumim pentru fiecare zi de har pe care ne-o îngăduiești și în special ziua de sabat pe care ne-ai dat-o. Te rog să binecuvintezi dacă în seara aceasta sau în ziua de astăzi a fost aici cineva care a luat o hotărâre bună, să ne dai putere să ne ținem de hotărârile pe care le luăm, pentru că vrem să Te onorăm cu viața noastră. Ajută-ne de asemenea să devenim o binecuvântare pentru cineva și să Te descoperim cuiva în fiecare zi. În felul acesta dorim să vie mai curând împărăția Ta. Te-am rugat acestea prin Domnul Iisus. Amin.